nedorite, dar totuși aș vrea să le transmit celor care privesc de la distanță chestiunea asta cu învățământul, nu e chiar atât de grav și presa iarăși face până la urmă tot jocul nimănui sau jocul ursului în disputa cu omul. Pentru că ea nu precizează că de fapt și anul trecut manualele au lipsit, numai că elevii găsesc astăzi prin librării sau prin papetării sau pur și simplu la tarabe, tot felul de manuale auxiliare, private, tipărite de fite cine, n-are importanță ce edituri dintre astea, care vin până la urmă ca un supliment acolo unde nu-i nimic. Da? Deci dacă stai cu farfuria goală până la urmă, e bine ca din când în când să iei un supliment de hrană, așa se întâmplă și cu aceste cărți. Deci nu este o dramă colosală. Adică să nu-și imagineze cineva că pe banca elevilor nu va fi nimic. Părinții, sigur, se vor agita, știți, clasica poveste, vor scoate mai mulți bani din buzunar, dar până la urmă cărți vor fi. Pentru că nu are importanță dacă tabla mulțirii pe care o fac elevii, am înțeles, din clasa a doua de acum, da, vine într-un manual de stat cu câteva greșeli, pentru că PSD-iștii se uitau la Victor Ponta când puneau cifrele acolo în ordine, sau o găsești pe galantar de la o editură privată, poate să fie ea și din Azerbaidjan, cum s-a și întâmplat la un moment dat, erau cărți tipărite în alte țări, sigur, în limba română. Deci nu este atât de dramatic, dar sigur că rolul presei în România este de a-și bate joc de cetățeni. Sigur că este o chestiune de discutat, sunt de acord, nu e un lucru bun că nu se găsesc manuale tipărite de stat care să vină să facă ceva pentru elevi, dar cui datorăm asta, nu clasei politice? Cine-i de vină? Am văzut că politicienii își trimit copiii la școlile private, da, pentru că este neputința lor de a pune la punct un sistem. Ce era atât de complicat dacă te interesa de țara asta, ca în 25 de ani să ai un sistem de învățământ corect, aproape ermetic, cum era pe vremea lui Ceaușescu, unde știai, dinainte. Știam după clasa a patra că când o să terminăm a opta o să avem treaptă. Da? Știam că după aia vine treapta a doua, știam că după aia vine bacalaureatul, știam că vine facultatea și după aia vine câmpul muncii. Și lucrurile erau bine stabilite. Ce e atât de complicat? Asta pentru că oamenii, așa cum am spus-o și nu m-am ferit, nu sunt Rareș Bogdan sau alte slugi dintre astea, oamenii sunt tâmpiți. Da? Pentru că oamenii sunt proști. Da? Pentru că oamenii politici nu-și doresc să facă nimic pentru cetățeni. Aici e prostie. Nu numai hoție. Hoția poate să existe de 2, de 3 ori, de 4 ori, de 10 ori, dar dacă tu n-ai reușit să pui la punct un sistem de învățământ în 25 de ani, e foarte ușor. Îl făceai în 2 luni, dacă te concentrai numai pe asta și îl lăsai, tată. Nu înseamnă că dacă guvernele se tot succed, el trebuie să fie modificat. Trebuie să ai totuși un pic de viziune ca un politic. Aceasta lipsește cu desăvârșire. Nu mă interesează că asta a fost făcută de, în regimul Constantinescu, să-i spunem. Sau că a lăsat-o Ion Iliescu. Tu trebuie să studiezi cu specialiști, nu cu PSD-iști sau cu PD-liști, să vezi dacă sistemul este ok și lasă-l o vreme. Să vezi dacă dă roade sau nu. Sigur, dacă sistemul nu este până la urmă unul performant, atunci poți să faci modificări. Te uiți în alte părți, că nu e nicio rușine, noi am copiat tot în țara asta. Nu există nimic românesc. Și nu e o rușine dacă dintr-o altă țară, la un moment dat, te întâlnești cu ministrul al învățământului, din Slovacia, de exemplu, o țară performantă în învățământ, cam a patra, am înțeles, în Europa, da? Finlandezii sunt pe locul întâi în sistemul de învățământ european. Francezii, de exemplu, au copiat în ultima perioadă, ei stau prost, Franța, una dintre cele mai slabe țări în Europeană la nivelul de absorpție a cunoștințelor. Cred că sunt aproape între ultimele trei în UE în momentul ăsta și tocmai de asta, nu că n-aveau un sistem, gradul de absorpție a datelor, da, asta era slabă la ei, sistemul e perfect, e bine pus, nu mai punea lumea osul. Și atunci s-au dus să vadă la alții mai buni decât ei. Și s-au dus în Finlanda și au văzut cum face, încearcă acum să aplice sistemul lor de învățământ, care este bazat pe mai multă creativitate și pe mai multă libertate. Deci nu este toceala aia brută, nu sunt segmentele alea, te opintești tot timpul în ceva. Lasă-l, domnule, pe om să meargă și o să-l notăm sau o să-l gratificăm la sfârșit. Îl lăsăm întâi să meargă o bucată de timp. La noi, bineînțeles, este o brambureală de nimeni, nu mai înțelege nimic. Noroc că în România salvarea vine de la cei care țin astăzi discursuri, de la cei care vor pune mâna pe țară cât de curând, pe ăștia nu-i interesează învățământul. Ei oricum n-au studiat, nici în vechiul regim, nici în ăsta. Ei vin cu temele nefăcute, așa că nu trebuie să ne stresăm. Eu spun mai mult decât e cazul.